capul de la noastră. Da, mă, că filmezi. Nu mă întoarce, lasă așa. Cum să mă mai întorc, mă, să văd de bine. Deci, ca să vezi că stau ca un pinguin. Hai că îmi filmează la depărtare să nu se vadă greșelile. Alo? Alo? Asta e bine, nu cred. Ce fără, nu. Să e telefonul. Bine, nu. Da, eu omul cu lei. Avem aici o robă de clătite. Câte avem, bă? Vreo 10. M-am săturat de tine, figurile tale. Avem aici omul cu hârtia și cu uleiul. Și cu telefonul. Și cu păr pe picioare ca cimpanzei. Vezi că îmi dau pantaloni, nu ți-mi de. Mie nu ți-a pus una cu pantaloni mici și nu 100 de. Mă agresează. Crezi în bază. Uitați, ești polonic. Polonic. La Căminul 2. Gay. Sper că nu vrei să pui asta pe undeva. Ce? Că nu vrei să pui asta pe undeva. Acolo, pe Facebook ajunge. Nu crezi? Excepțională. De clătită. Să divide. Da, mă, mai vedeți încă o dată, mai vedeți. Și dacă nu mai apuc, da? Și la